întrerup prima dată, îi facem o recomandare pentru cei care raportează, pentru că nu e nimic de raportat, este o poveste de viață, povestea unui om și putem relua și relua până când facem 10 părți, dacă e necesar. Suntem din nou în direct, nu înțeleg de ce s-a întrerupt, de obicei nu se întâmplă lucrul ăsta. We are back live. We're not sure why this happened. It usually doesn't. There's nothing to report. It's just a story, life story, that we're trying to get across. And we're all really lovely people. We all have our stories to share. And I think it's beautiful if we listen to each other. And It was never happened before. Actually, one time when the profile was not with the payment. Well, it doesn't really matter. What's important is that we're back here. Ceea ce este important este că suntem înapoi în direct și așteptăm comentariile dumneavoastră. Între timp, Denis o să duc la materialul celălalt și o să citească de acolo. So I'm just going to reiterate the other question, first in Romanian and then in English. Bună seara! Există posibilitatea, suspiciunea să fie puțin mințită de părinții britanici de teamă să nu o piardă? Good evening. Is there a possibility or suspicion that she would have been lied to a little bit by her British parents because of their fear so that they don't lose her? It's a really good question to ask. No. And the reason I think no is because they have been so fully supportive of me going back to Romania to try and find my family, and they've given me every single piece of paper in the world. Au fost foarte, m-au susținut foarte mult să merg în România, să-mi găsesc părinții, să-i găsesc. Mi-au oferit toate hârtiile pe care le aveau în momentul ăla. And they've always just been fully supportive of me returning to Romania to find my roots and kind of track down my family, my extended family. So they had no reason to lie to me. Deci ei nu au avut niciun motiv ca să te mintă și au făcut-o posibilă ca să te întorci în România. Dar when that happened, Când s-a întâmplat actually acest lucru? when you first time fly to Romania. Când ai mers prima dată în România? So when I was 24, I believe, 24 years old, I was trying to find my parents for a long time, on various different kind of groups and kind of websites and stuff. And when I found out I was adopted, I didn't even know where Romania was. I'd never heard of Romania before. So it was a lot of stuff to kind of navigate through. Sorry. Yeah, it's actually really long. Când aveam 24 de ani, de fapt, am încercat să-mi găsesc părinți prin mai multe mijloace, prin grupuri diferite, at 24 you were for the first time. I'm wondering, you are able to answer to one phone call? Yes, of course. If someone will call. Of course. So let's have the first call tonight. Ne auzim? Da, bună seara, Cornelia Agapescu mă numesc. Vă salut și pe invitata dumneavoastră și pe dumneavoastră. Bună seara, Sorina. Bună seara. Mulțumim pentru poveste, este minunată. Thank you for your story, it's wonderful. Oh, thank you so much. Mulțumim. Aș vrea să menționez faptul că în România, cu 25 de ani, de fapt în anul 1999, sunt mai mult de 25 de ani, de când am absolvit facultatea și am primit un post de psiholog într-unul dintre aceste orfelinate despre care vorbește Sorina.
Așa că povestea ei... Un pic ați putea să traduce lui Sorina. I'd like to mention that's in, I think, 1999. În 1999 ați zis? Da. In Da. 1999, she had her degree and was actually employed as one of these psychologists at one of the orphanages that Wow. you've discussed about. No way. Yeah. Da, adevărat. Era cu 10 ani mai... Nu știu exact când s-a întâmplat povestea ei, n-am fost de la începutul emisiunii. When your story start actually in what year? 1989. 1989. 1989. 1989, chiar la Da. Revoluție. 10 ani mai târziu, de la povestea ei, eu am lucrat ca și psiholog într-unul dintre aceste centre de reabilitare, cum se numeau. 10 years later, she was working actually in these centers. Wow. As rehabilitation. Meseria mea era de psiholog și mă ocupam de acești copii nefericiți și abandonați și de societate și de către părinți. Circumstances, and they were abandoned by their parents. Wow. Și nu numai odată, copii din aceste centre, bine, eu lucram într-un centru în care aveam copii între 7 și 18 ani. Și ne numeau pe noi, cadrele medicale, psihologi, asistenți sociali sau profesori, ne strigau mama. And they were naming the caseworkers there, different fields. They were naming them mum, dad, parental figures. Because they had no one. Yeah. No are inimic. No. Peninsular. I think people like the lady on the phone play a vital role in situations such as mine. I didn't have anyone to navigate with me. Cred că oameni ca dumneavoastră joacă un rol important. foarte important în situații de genul ăsta. Pentru că practic nu au pe nimeni. Yeah, I mean, Indeed. And I would like to say, Sorina, you are not lucky, you've been blessed, because I've witnessed a lot of cases which in situations where children like you ended up as disabled adults still in this kind of institutional settings with horrible fates. you're absolutely So, correct. well done to your parents, and you are a wonderful human being, but you are blessed. Thank you so much. Thank you. Thank Oh, what a lovely lady. E foarte greu de tradus lucrul ăsta și să încercăm să interpretăm într-un anumit fel este faptul că ceea ce ați spus dumneavoastră acum, Sorine, este faptul că a fost binecuvântată pentru că a ajuns unde este acum și că unde este acum și că putea să fie mult mai rău, pentru că în timpurile respective foarte mulți din copii au sfârșit în condiții mai puțin fericite. Sper că am interpretat bine. Da, sunt foarte emoționată și eu, pentru că am o fetiță și nu-mi închipui durerea prin care au trecut și părinții ei adoptivi chiar, dar și mama care a lăsat-o să plece. Yeah, and now you'll hear something and will be, I don't know, you can put something on top. So basically, Miss Agapescu, she say she's on your side, and she can't imagine the feelings which had the parents, and the parents which let you go, actually. I think unless you've given your child away, you can't understand what's kind of going through their mind. I mean, Yes. a dad, I mean, I don't want to, no offense to the dads out there, you're great, but a dad is kind of a dad, and a mum, I mean, Christian, you're great, but a mum, you know, like a mum is I like... don't really agree with that. Yeah. No, I mean, look, Yeah, as women, yeah. we carry a baby Yeah, for 9 yeah, months. That's true.
We go through sickness, we go through putting on massive weight and getting big. Our bodies change, our minds change, our hearts inevitably change. And I mean, maybe some people, they don't. I mean, maybe some hearts don't change. I don't know. And I can't speak because I'm not my mum. I can only speak for me. Sorina, if I may intervene, I would end my intervention by saying congratulations to you on sharing your beautiful but painful story. And I would encourage you to share your journey with the women's centers, with organizations, because people like you are one of a kind. And thank you for this story for tonight. Thank you. No, thank you so much for calling in. I really appreciate your time. Thank you. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Au fost lucruri foarte emoționate care s-au spus despre călătoria care femeile au când devin mame, despre toate stagiile, despre și că faptul că poate la unele persoane nu fac acea conexiune cu copilul și despre relația cu mama, cu copilul care o au. Da. Și bineînțeles că doamna Agapescu m-a sugerat faptul că este foarte bine ca Sorina să lucreze în viitor cu organizațiile și să participe la întâlniri cu mame, pentru că toate lucrurile astea sunt și o poveste care poate fi inspirațională pentru mai multe persoane. Yeah, did you understand something? Some. Persoane. Yeah. So what's happened after that? Because how was your when you first came to Romania? Yeah. Okay, so cum a fost când ai venit prima dată în România? So I managed to track down my mum basically on Facebook. I'd been searching. So ai găsit mama prin intermediul rețelei Facebook. Exactly. Okay. I've been searching for many years to find her with the support from my English parents. Okay. And they we kind of hit dead end after dead end to find her. Anyway, one day I found the file. So I had a big file with all the information. Într-o zi ai găsit undeva dosarul. Where? In my house. It was in my house. În casă la tine ai găsit dosarul cu toate documentele. And I was just off chance I was looking through it and I found the name of my grandmother. I was always searching for. Ai găsit numele bunicii. Yes, I was always searching for my birth name, which is Adem. So I was always searching for my birth name, and then I thought maybe. Ai căutat întotdeauna, căutai numele tău de naștere, la naștere. Yeah, maybe if I find someone else in the family, they can lead me to my mum. Poate dacă am să găsesc pe altcineva din familia mea, ei poate să conducă lucrul ăsta, poate să conducă la ea. So I found a few people I could kind of match to a similar place and to the name, and then one person responded to me. Am găsit mai multe persoane care aveau nume similare și locații similare. Who was my cousin, Mircea, and he lives in Holland, and he immediately knew who I was. He didn't maybe immediately believe who I was, but he knew the story, so he knew that there was a girl somewhere out there. Da, el n-a știut exact prima dată cine sunt, dar știa despre poveste și știa că există undeva era un văr din străinătate care o fată care. And I was speaking with him, and he said that he would contact my mum the next day because it was quite late. It was quite late at night. El a spus că o contacteze pe mama mea, că știi și că știi situația și o să o contacteze pentru că era târziu în noapte. So I stayed up all night. Am stat trează toată noaptea. Iar tu ai stat trează. I must have stared at that screen
for at least 6 hours, I sat there waiting for him to tell me that he'd spoken to my mom, because she didn't have Facebook, so she didn't have any. This is 10 years ago. She didn't have any Facebook or internet or anything. So, practic, Sorina a stat ori întregi în fața ecranului, așteptând ca să primească un mesaj de la el să-i scrie că o vorbit cu ea, pentru că ea nu avea acces la nicio rețea socială în momentul ăla, nu avea Facebook. Asta era 10 ani în urmă. And then I had the feeling that, you know, I sat there praying to God that it was her. And then și stătea acolo și se ruga la Dumnezeu să fie ea. But then you have to hold a little bit back, because it might not be her, you know? Dar trebuie să te ții destul de tare, pentru că e posibil să nu fii mama ta cea pe care exactly. So I called my English parents and told them I think I've found her. Am sunat părinții mei englezi și le-am spus, cred că am găsit-o. So I sat there all night waiting, and in the morning, am stat acolo toată noaptea așteptând, iar dimineața, and in the morning I had enough of waiting and I messaged him again. M-am săturat de așteptat și i-am scris mesaj din nou. And he answered straight away and he said, I'm going to call them now. El a răspuns și a spus că o să o sun acum. Yeah. And he sent me a picture of this woman, Mirella, who I hadn't yet opened the picture, but I remember looking at this picture thinking, I'm going to click on this picture and this picture is going to be my mom. I could feel it in my heart that this was her. And he said to me, mi-a trimis un picture, o fotografie, și m-am gândit că în momentul ăla, că am să dau click pe acea fotografie și va fi mama mea biologică. And he called my mom, and she didn't believe him. A sunat pe mama mea și ea nu l-a crezut. I still hadn't opened the picture, so I was speaking to him over Messenger. I've got this picture that I'm looking at, but I haven't yet clicked the picture because I'm too scared to see the picture. So I'm sitting there looking at this picture that I haven't opened. I can just see that they've sent a picture. Vorbeam cu el, dar nu am deschis fotografia. Am continuat discuția cu el, dar încă nu deschideam fotografia, pentru că aveam un sentiment de teamă, de you were scared or what? I was scared, I was nervous, I was excited, so many different emotions. Aveam multe emoții diferite. Erau foarte multe emoții și foarte multe trăiri. Because I had a picture of her, of how she looked. I had so many pictures upon pictures. Pentru că aveam dinainte fotografii cu ea, cum arăta. And I knew that if I opened this picture and it wasn't going to be her, I was going to be disappointed. Și știam că dacă am să deschid această fotografie și nu va fi ea, am să fiu profund dezamăgit. And then just as I was about to open the picture finally, când am fost gata să deschid în sfârșit, he wrote me a message and said, I need to know the names of your adopted parents, and I need to know what gift your mum gave you when you were going to leave. Și el i-a scris că trebuie să știu ce numele părinților tăi englezi și ce cadou ți-a dat mama. So actually your mother was give you like a gift? Yeah, to have at my wedding. Oh, to have on your wedding. Yeah. Să aibă ce cadou să aibă la nunta ei. Yeah. But obviously I didn't have it at my wedding, but I did know what it was. So it was a glass decanter set. It was like a glass bottle with cups. That she'd given my grandparents, my parents, my English parents. O sticlă cu pahare, un set de sticlă cu pahare. Yeah. Okay. And I knew what the gift was. So then I knew that this was my mum. So I opened the picture. Yeah. And I looked at this picture, and this picture was 100% my mum. Okay.
Am deschis Au știut poza că atunci am știut și că e mama mea și am deschis poza. fotografia Exact. și am știut că e mama mea. She looked just like me. Beyond normality, looked just like me, but just older than me. Și ea arată exact ca mine, semănăm amândouă, doar că este mai în vârstă. Yeah, and I just knew. And then Și am știut. I asked for a phone number from Mircea. He gave me a phone number to call. I don't know whose number it was. But I called this number, this Am random. primit un număr de telefon, nu știu dacă a cui era numărul ăla de telefon, dar am sunat la numărul ăla. And a woman, she answered, and I pick up the phone. I said, "Mama," and she screamed down the phone. I was like this, screamed down the phone. I thought, "Oh my God, that's my mum. That's her." Anyway, 2 days later, it was finished. I was on a plane flying to Romania. Am sunat acel număr și când am răspuns am spus mama și ea a vorbit foarte tare, am ținut telefonul departe și 2 zile, am știut că era mama mea și 2 zile mai târziu eram pe avion spre România. I couldn't speak any Romanian at all. Nothing, zero. Sorina nu știa absolut niciun pic de română, absolut nimic, Acel zero, timp. în acel moment. But there was a lady in Bagaci, which is her village. There was the mayor's daughter who spoke beautiful English. Dar era o fată Era fiica primarului acelor Fic- oraș care vorbea foarte bine limba engleză. And she was so lovely to me. And she was speaking to me. She was translating on the phone for me, between me and my mum in the couple days that I was before I flew out. A fost foarte drăguță și au fost foarte drăguță și traducea între ea și mama ei biologică toate lucrurile înainte de a pleca din Marea Britanie către România. Yeah, and so I didn't know what to expect, so I booked a hotel because I heard stories of how it was when my parents were in Romania, so I didn't know what to expect. Sorina nu știa la ce să se aștepte și-a rezervat un hotel pentru că auzind atâtea povești mai puțin bune legate de România. So I stayed in a beautiful hotel in Mediaș. Și-a locuit într-un hotel din Mediaș. And I had asked Aldia to be the translator for me. She was going to stay with me, and so she could translate for me. So you actually asked the mayor's daughter. Yeah, to stay with me to to spend translate. some time with you. Yeah, Yes, translation. between me and. Și am rugat fata primarului să stea cu mine ca să mă ajute la să ofere traducere. suport și ajutor pentru traducere. Anyway, when I was going to get on the plane, so I'm literally sitting on the plane now, about to take off, and I get a call from the mayor's daughter. Când eram gata adică practic stătea în avion ca să pornească zborul, a primit un telefon de la fata respectivă. And the girl, she tells me that my mum, she said no, she can't come. She can't come to the airport to pick me up. So she was going to pick me up from the airport, and then I was going to go to the hotel, drop my bags, wash a little bit, and then go to my mum's house. But my mum had told her, no, I'm going to go to the airport to pick up my daughter, and told the mayor's daughter not to come. Deci mama i-a spus că i-a transmis prin intermediul fetei respective că o să vină ea să o ridice de la aeroport, dar fata respectivă să nu fie însoțită, fără a fi însoțită de fata respectivă. So then I was really scared because și au fost foarte speriată în momentul ăla când spun Sorina. I can't speak any Romanian. Pentru că nu vorbea deloc românește. I haven't been back to the country for 24 years. Au fost mai bine 24 de ani în afara țării. I knew no one there at all. Și nu cunoștea pe absolut nimeni acolo.
And I was crying. I was really sad because... plângea și era foarte supărată, tristă. Anyway, I was already now up in the air because we've just taken off, so I had no choice but to go. Era deja în avion, urma să zboare, nu avea ce face, că nu se putea întoarce înapoi. Exact. Anyway, so then I was speaking with the air hostess, the people on the plane, and I was telling them what I was doing, and they were just amazed, crying. Everyone was crying, and the whole plane. Am spus personalului din avion ceea ce făceam și toată lumea plângea, era foarte emoționată. You are very open person. Ești o persoană foarte deschisă. And that's amazing. Și asta este. I think life is just so up and down, everything. Yeah, that's true. You know, and you have to just take the good with the bad. You can't just sit on the bad or sit on the good. Life is just a roller coaster. You just have to ride it. There's nothing else you can do. Viața, you know? este un carusel de... Viața este un carusel cu urcășuri și coborâșuri, iar eu i-am spus Sorinei că este o persoană foarte deschisă, apreciez lucrul ăsta. So, I've got down now in the plane, and the doors of the plane open. S-a aterizat avionul și ușile avionului s-au deschis. And I take my first breath of Romanian air. Și am luat prima gură de aer românească. And my foot is literally on the Romanian soil. Și am pus piciorul pus piciorul pe pământul românesc. And my heart was beating so fast because I just thought, this is my home. My heart said it in my chest. I just knew this was my home, where I was Și meant to inima be. mea a început să bată foarte puternic pentru că am realizat că aceasta este casa mea, asta e pământul meu. This is, exactly. This was my home. And although England is my home, don't get me wrong, I've got so many friends, so many beautiful people here, so much family. Este casa mea, la fel, pentru că am foarte mulți oameni dragi, familia, mi este alături prieteni, foarte mulți oameni care mă îndrăgesc. My mom, my dad, my brother, I've got everything mea, here. Tatăl meu, fratele meu. Am totul aici. My kids. Copiii mei. But I just felt something different in that first second when I just inhaled. I knew my heart just almost relaxed and told me you're home. It's the strangest emotion I think I've ever felt in my life, because although I was really scared on this hand, I'm about to meet my mum. I really want to translate with the same feelings which you actually put in your words. It's so difficult. But it's so difficult for me, and I can feel it's like, for me it's so hard. So sorry. To try to put that feeling in Romanian words, because this is basically. It's basically your heart. It's basically your life. Yeah. It's all My of heart your is feeling. literally on this table. which is great, and you know, we as a Romanian, as a community, because we know each other from long time. Îmi cer scuze tuturor pentru că e foarte greu să transmit sau să traduc, să interpretez aceleași lucruri pe care le aud în limba engleză și cum Sorina le transmite. Pentru că le transmite în așa mod încât ea spunea cum a avut primul pas, cum a respirat prima dată, inima ei s-a ușurat și ceva i-a spus că ea este acasă. Exact așa e. Ok. Da, exact așa e. Anyway, eu relaxant un pic pentru mă zic acum tu aici la noi, aici casa ta. Am zic bine. Ai zis bine. I can't explain the feeling that I felt when I was there, and maybe it's a good thing I didn't give myself too much time to think about it. I just got on a plane. I was actually,
at the time I was married, but my husband, he didn't want to come with me. Eram căsătorit în momentul ăla și soțul meu nu a vrut să vină cu mine. I left my children for the first time ever. Am lăsat copiii pentru prima dată ever. With who? with my sister-in-law. Cu cumnata mea. Da. And I mean everyone was telling me, don't go, they could kidnap you. Toată lumea îmi spunea, nu te du acolo pentru că informațiile erau foarte vechi despre România, nu te du acolo că ar putea să te răpească. The only people telling me to go and to not be fearful was my parents, my English parents. Singurii oameni care m-au încurajat să mă duc și să nu fie frică au fost părinții mei. They said, be careful, but don't be scared. Fii cu grijă, dar nu fi speriată. Așa. So I've landed now on the plane, and I'm going out of the airport now with no translator. No, I don't know what car I'm meant to get in, because I was, going with her. So acum am ajuns, nu știam unde mă duc, nu știam ce mașină trebuie să ajung, pentru că acum mă lua ea, deci... And then you go through the security bit with the passport, and the lady in the passport door, she speaks to me in Romanian, because my passport says Romania. I was born in Romania. Am trecut de securitate la ghișeu de pașapoarte, și pentru că în pașaport scrie România, unde m-am născut, doamna începe să-mi vorbească în limba română. So how come in the British passport you have Romanian national? Because I was born in Romania. Yeah. Is that in your British passport? So it's Tăgămureș, Romania. Yeah, so your place of birth will be on your British passport as well. Yeah. That's amazing. So I have the problem now. Every time I go to Romania, they always speak to me really fast in Romanian, and I can't really understand when they speak so fast. So it's a bit tricky. But so let's go back to the story. So basically, the lady, doamna de la aeroport, în momentul în care ți-o lua pașaportul, observa pe pașaport că este scris în limba română că te-ai născut în România, practic, în limba română, pardon, te-ai născut în România, și a început să vorbească destul de repede cu tine în limba română. But at this time I didn't speak any Romanian. Dar în momentul ăla nu vorbea absolut deloc românește. So I said to her, I'm sorry, I don't understand what you said. Și a spus, să-mi cer scuze, dar nu înțeleg ce ziceți. And she said to me in English, you don't speak your language. Iar ea a spus că tu nu vorbești limba ta. And I said, no. I told her why I was there. I said, my mum's on the other side of that door. Și i-a spus că de ce motivul pentru care este acolo și că mama ei biologică este în partea cealaltă de ușă. And she got out of that door and she came and she hugged me. And she held me. Și a ieșit de acolo și a venit și m-a îmbrățișat. Okay. And then the guy next to her said, what are you doing? Și domnul de lângă a spus, ce faci? The other security. And the other security, she told him in Romanian, I don't know what she said, but she said something. And the other guy, he comes out and he hugged me. Și a spus ceva în limba română celuilalt om și a venit și el și a îmbrățișat-o. And she said to me in English, go and find your mom, but be careful. Și mi-a spus în limba engleză, du-te și găsește-ți mama, dar ai grijă. So I went out that door. And as I walked out that door, I just get body slammed across me. Și am ieșit din ușa aia și am fost atinsă așa. And I look up and it's my mom. Și mă uit și o văd pe mama. And I'm face to face with her.
and I don't feel anything. Și stau față în față cu ea și nu simt nimic. Nothing. It was almost like I was in a bubble. I couldn't hear anything. I couldn't see anything past this woman who was... Era ca și cum eram într-un balon, într-o bulă. Nu puteam să aud nimic, nu puteam să văd nimic de femeia în spatele acestei femei. Everyone around us was kind of really clapping and excited because people on the plane knew that I was there to see my mom for the first time. Toată lumea din jurul nostru era entuziasmată și erau foarte atenți pentru că tot avionul știa că practic eu am venit să-mi întâlnesc mama biologică. But I think I was just in shock, and immediately I just thought, oh my God, what am I doing here? Sorina era practic, cred că era în șoc pentru că se întreba, Dumnezeule, ce caut aici? Yeah, and then I didn't understand anything, nothing. Și nu înțelegeam absolut nimic. And then she's with this guy, who's her husband, who's my stepdad. Iar ea erau cu un bărbat care este soțul ei, tatăl ei, tatăl vitreg, da, stepdad. And I kind of thought that my other, my brothers and stuff would be there, but my mum just kind of demanded to come. Am crezut că fratele meu biologic va fi acolo, dar din păcate mama nu l-a adus. Yeah, so I was kind of just put in a car with these three people that I didn't know. So practic am urcat în mașină cu oamenii ăștia trei pe care nu-i cunoșteam absolut deloc. And we start to drive somewhere. I don't even know where we're going at this point. I've given them on a piece of paper the name of the hotel, but I don't know where we're going. Le-am dat numele de hotel, dar nu știam unde practic mergeam. And we're driving down these long roads that are nothing like England. I mean, I've never seen roads like this before. Și mergeam pe drum și mă uitam în jur, dar nimic, absolut nimic nu arăta ca ceea ce există în Anglia. And I was really thirsty and I really needed water. I couldn't even ask for water. Mi-era foarte sete, aveam nevoie de apă și nu reușeam nici măcar să întreb, să cer apă. We were going down this road and my mum's talking to me and I can't understand anything, so I'm just in shock. Eram practic cu mașina pe drum și mama mea biologică vorbea cu mine, dar nu înțelegeam absolut nimic. And my phone is ringing and ringing from people in England asking if I'm okay. Iar telefonul suna în continuu, sunau oamenii din Anglia să mă întrebe dacă sunt ok. But I can't answer the phone. I'm just almost like tunnel visioned in the moment, thinking, what on earth am I was so shocked that I'd actually just got on a plane to meet these people who gave me away. And I'm just sitting now in a car with them from literally a few days ago. I didn't know them. I didn't know anything. And now I'm sitting in a car in another country. Eram pur și simplu șocată pentru că am primit calea asta de la oamenii ăștia, am urcat în avion, pur și simplu am ajuns aici și acum stau cu ei în mașină și nu știu. I don't know what I'm doing. What am I doing? Nu știu de ce fac asta, nu știu cum fac asta. And then my mum gets a call. She's got a phone, so she answers the phone call, and it's this man shouting down the phone to her, really seriously shouting. So although I can't understand the language, I can understand there's someone very upset on the other end of the phone. Iar mama mea biologică în timpul ăla au primit un telefon de la o persoană de gen masculin care țipa foarte tare la telefon și chiar dacă nu înțeleg sau nu înțelegeam limba absolut deloc, înțelegeam faptul că este
foarte, foarte supărat, foarte nervos. And then they turn the car around and we start going in another direction. I'm thinking, oh my goodness. Iar ei au întors mașina și au plecat către o direcție diferită. We have one question. Yeah. I'll say it in Romanian, then I'll say it in English. So, bună seara, am și eu o întrebare pentru Sorina. Cum a reacționat mama biologică când am văzut-o în aeroport? Mulțumesc. Good evening. I have a question for Sorina. How did her biological mum react when she saw her at the airport? Thank you. No tears. no crying at all. I was kind of just standing there with because there's lots of people. Nu au fost lacrimi absolut deloc. Ea stătea acolo pentru că erau foarte mulți oameni în jur. And she just grabbed me, and I kind of, as I turned to look at her, she was looking at me. So, but there was no kind of tears or. I mean, later there was, but at that exact moment there was no tears from either of us. În momentul ăla nu au fost lacrimi din partea niciunuia dintre ele. Pur și simplu o prins-o puternic și she just kind of grabbed me and wouldn't let go. But no kind of real emotion. Dar nu au fost emoții reale. And then so does that answer the question? Yeah. Thank you for your question. So in the car, they've turned the car around now, and we end up at this kind of just a dirt track. It's just not even like there's not actually. This is like the first real houses that I've seen, and it's just like not houses. Like it's not even. I mean, from what I've seen in England, I would never consider that a house. They're like. It's like a garage. It's not like a... Okay, so practic ei au intrat pe un drum de țară, like countryside road or something like that. Un drum de țară și la un moment dat au apărut niște case. Yeah, was more than one. Yeah, like a row of houses. Yeah. Dar nu case cum era Dar ea nu case obișnuită. cum înțelegea ea noțiunea de casă, ci mai mult ca niște garaje. And there's loads of people there. Loads of people. Și foarte mulți oameni trăind outside this house. În afara caselor. And then I realized they're there for me. Și au realizat că erau acolo pentru ea, practic. And then this person, this man. Și acel bărbat. He's very tall, very strong. Foarte înalt și foarte puternic. Walks through and a venit către ea. He's crying. He's crying. Plângând. And he looks at me and he grabs me and it's my brother. S-a uitat la ea și o luat-o în brață, spunând că este fratele ei. He just cried and cried and cried. Help me. I thought he was going to break my back because he's so strong. He was just so emotional. Plângea foarte mult și o strângea foarte tare, o crezut că o să-i rupă spatele, pentru că o strângea atât de tare la piept, plângând. And he was everything I imagined and more. To me, in that moment, he was everything. That's the first time I cried. When I saw my brother and my brother held me, that was the first time I'd cried since I got there. Although it wasn't very long, I was only there for about an hour and a half before I saw my brother. But a fost atât de emoționant și atât de multă emoții și suflet în acel moment, încât a fost pentru prima dată că nu plâns efectiv amândoi, momentul în care Sorina și-a întâlnit fratele. And I mean this even to this second, that no matter, I knew in that exact moment, no matter what happens between me or my family or anything in this life, am știut în acel moment că indiferent
ce o să se întâmple între mine, familia mea sau orice o să se întâmple în viața asta. No matter what happened, my brother was never. I was never going to leave my brother again. Niciodată nu o să îl las pe fratele meu, nu o să-l părăsesc. Never. It doesn't matter if he's upset with me or if I'm upset with him. Nu contează dacă e supărat pe mine, dacă sunt supărată pe el. Never in my life will I let him go. Never. Niciodată în viața mea nu o să mai las să plece. My biggest. Nu o să mai fim despărțiți. One of my biggest sadnesses in life. Una din durerile mele cele mai mari în viață is that my brother didn't have the pleasure to grow up with me in the life that I had. Este faptul că fratele meu nu a avut șansa să fie cu mine, să vină cu mine și să aibă viața care am avut-o eu. He deserved so much more. So he didn't grow up with my mum either. El merită mult mai mult pentru că el nu a trăit cu mama mea, nu a crescut cu mama mea. Biologică. Yeah. Eu biologică, He stayed with my grandparents who are wonderful people, don't get me wrong. El a crescut și a trăit la bunici care sunt oameni extraordinari. And my auntie Simona and auntie Yuli and auntie Dana have done their best. Și mătușile mele, cele trei, au încercat să facă ce mai bine ca să fie bine. Yeah, to done their best with him. But he never had the same opportunities that I had. Dar el nu a avut în niciun caz niciodată oportunitățile pe care eu le-am avut. And he's got a beautiful family now. He's got a beautiful family, but I wish that he was here with me. Are o familie foarte frumoasă acum, dar mi-aș fi dorit din tot sufletul ca el să fie acum aici cu mine. Everyone's very emotional. You've made some people cry, and everyone is here with you, with their hearts and soul. Thank you. So I'm in the house now, and my brother's just told me, and I've met his beautiful wife, Marinella, and I've met one of his children. One of his children was ill in hospital, so I went to visit her a little bit later, Flori. Practic am întâlnit, sunt în casa lor, sunt acasă la ei, am întâlnit și o parte din familie, nu? Yeah, and I'm in the house, and then they kind of, I'm making it sound very dramatic, but it is the truth. This is exactly how it happens. They kind of just part ways, people part ways, and this man, another man, tall man, walks in, and he eventually gets to the middle bit of the house. It's like one big room, but he gets this bit, and he starts crawling on the floor. He's crawling to me on the floor, holding his heart and crawling, and this is my dad. Și am ajuns în acea cameră și este un bărbat tot înalt care este pe jos și vine către mine spunându-mi că e tatăl meu, foarte emoționat. My dad was holding his heart because he literally just could not believe that I was there. When he came out of prison, he tried so hard to find me because he didn't know. He tried really hard to get me back, but he just didn't know where to start looking. And trebuie să traducem. Și tatăl ei își ținea inima în mână, în dinți, pentru că au încercat să o caute foarte mulți ani și practic, el tatăl, și când a ieșit din pușcărie, nu a știut că practic fata chiar o să fie înfiată și nu mai știut absolut nimic de ea. But why that's happened? Why your mom didn't give him the right information or what the mom? De ce s-a întâmplat acest lucru? De ce mama biologică nu i-a spus? So when you're adopted, there was no way back from that adoption. So once I was in England, that's it. It was game over. So that was actually the meeting, the first moment with your biological father. Yeah, and he was. So people was around. Everyone was around. He was in his knees. He literally just kind of went on his back, and people were like splashing water on him, screaming "Sorina, Sorina," because he was hysterical, absolutely hysterical. I mean, every time I talk to my dad now, and he's probably watching now,
every time I talk to my dad, he cries his eyes out. Still 10 years on, still every time he cries. Chiar dacă timpul a trecut atât de mult timp din momentul ăla, probabil tatăl meu s-a uitat în momentul ăsta la material, el încă plânge de fiecare dată când își reamintește acel moment. My matușa Yuli, she cries every time. People they still feel the same emotions now, even though it was so many years ago. Acele sentimente sunt retrăite de mătușile mele și de oamenii care i-am în jur, chiar dacă a trecut atât de mult timp cu aceeași intensitate. So I met my dad, and then I found out that I had more siblings. După ce mi-am întâlnit tatăl, am aflat că de fapt am mai mulți frați. But not from my dad, but my mum and my stepdad had 3 more children. Dar nu de la tatăl meu biologic, ci din partea mamei. It took me a long time to kind of get over the fact one of my brothers, he's not that much younger than me. Mi-a luat foarte mult timp să procesez acest lucru, pentru că unii din frați nu este o vârstă foarte mare diferența între mine și el, adică el nu este mai mic. Nu e o diferență foarte mare de vârstă? Yeah, so I've got 2 brothers and a sister. Mai am 2 frați și o soră. Who I love very much. Pe care îi iubesc foarte mult. I haven't had the opportunity, I guess, to spend as much time with them as I would like. Nu am avut oportunitatea de a petrece atât de mult timp cât mi-aș fi dorit. And there's been a few problems. Și au fost câteva probleme. That are just out of my control. Care sunt în afara controlului meu. I just can't fix everything. Nu pot să repar totul. I'm already trying to repair myself. Încerc să mă repar eu pe mine. It's really hard because... Sorry. It's okay. It's okay. It's really hard because they have really hard lives, and I really want to just make everything better for them, but it's really hard because este foarte greu pentru că au o viață foarte grea și people just don't tell the truth. Și oamenii, din păcate, nu spun adevărul. Do you need some help? No, I do. In a life where all you've not in a life, but it feels like a lifetime that I haven't asked them for anything. Dar se simte ca o viață care nu am cerut nimic other than the truth. Decât adevărul. And if you want to take your moment, or maybe to have some water or some coke. No, I'm okay. You sure? Yeah. I just because we want to be okay. I'm okay. Yeah. And I'm pretty sure all the community will understand. Can we take 5 minutes? Yeah. Is that all right? Of course. Yeah. Sorry, everyone. You can go with camera straight on me. Actually, everyone from the studio, and we have some support here. Everybody's we have some shocked, touched. Yeah, everyone has very different emotions. And different emotions, and I'm just really shocked about it all, to be honest. We really start to feel that. Oameni buni, deci sunt clipii destul de Everyone's profunde. feeling everything with us. Și faptul că Sorina a ales să împărtășească povestea ei cu noi, este un lucru minunat și din care cred că putem învăța cu toții.
ca să nu mai zic aici în micul nostru studio, toată lumea este în lacrimi, începând de la cel care schimbă cadrele și plânge cel mai mult și roaie, până la prietena de suflet a Sorinei, care o însoțește și îi oferă suport moral. Prietene de 22 de ani. Prietene de 22 de ani. Inclusiv noi, care avem momente în care simțim practic emoția pe care o transmite Sorina atunci când povestește. You okay now? Yes. Okay. You're doing So amazing. Thank you. Trebuie să-i arăt lui Marote. Marote, lasă lacrimile, șterge și dă-i mai departe, ajută-ne, fii cu noi. Lacrimile, toată lumea e emoționată. Yeah, can be understandable. Yeah, and We do have some comments as well. yeah, can we read some? Yes, yeah, please. O să citim câteva comentarii. Ok, unul este un pic mai lung. Nu știu Okay. So one's a little bit longer, so please do bear with. That's okay. Probabil era rușinată că totuși a venit să o ia personal de la aeroport și regreta ce a făcut. Și cred că numai în inima ei de mamă să nu fii, să-ți dai copilul spre adopție, cred. Dar la sfârșitul zilei cred că viața pe care Sorina a avut-o în Marea Britanie cu siguranță nu a fi avut-o în România. Și am văzut multe cazuri într-o emisiune la una dintre televiziunile din UK că mulți britanici adau copiii spre adopție neputând să le ofere o viață decentă. Ceea ce cred, ca și mamă, și eu nu aș putea să o fac, dar uneori poate e mai bună adopția. Bineînțeles că pentru cine o poate face. Seară bună tuturor. Okay, so try to, because e în fața ta mesajul. Probably she was embarrassed because she came to pick you up herself from the airport and she regretted what she has done, and it would have probably been only in her heart as a mum to give your child to adoption, I think. But at the end of the day, I think that the life that Sorina had in the UK, for sure, she couldn't have had in Romania. And I've seen many cases in one of the TV, like English TV channels, UK, that many about one period of that time when many people gave children the to adoption children to because they adoption couldn't as well. offer a decent livelihood. What I think as a mother, and I wouldn't be able to do it, but sometimes maybe adoption is better. Of course, for who can do that, have a wonderful evening. And the second comment is, again in Romanian and English, wow, ce frumos, nu pot să repar totul din jur, încerc să mă repar pe mine. Wow, how wonderful. I can't fix everything around me, I am trying to fix myself. That's actually something for the future. Yeah, because Okay, for the first comment, I agree. I think, I mean, when I go back to Romania and I see my nieces, my nephews, my cousins, my brother, my sister, everyone, I'm so incredibly grateful to my parents, my English parents, because without them I just wouldn't have any opportunity that I've had. But then I mean I'm grateful to my mum as well, to my birth mother, because whatever reason she went through with the adoption, whether it was that she thought it was a better life for me, or she wanted the money, or she didn't care, whatever the situation was, if she hadn't have been brave and done, you know, what she wanted, I guess, is one way of looking at it, then I wouldn't be sitting here now, being able to share my story with you guys. So I'm grateful all round. I really am. it's hard to translate that. I'm you sorry. want to remember, it's not any problem. Yeah, I'm pretty sure most of the people which are living in UK
understand. will Yeah. understand you. Yeah. And in the same time is Este vorba despre gratitudine. Până la da, urmă, este îi vorba despre mulțumește recunoștință. recunoștință, pentru că în toate situația, orice aș fi făcut, mama, e faptul că ea a ajuns să aibă viața Faptul care că are ea au ajuns și să aibă este viața. aici, este Uh, așa ceva. poate este mai bine sau poate a fost mai bine așa la momentul respectiv. Avem comentarii, iar we have some comments as well. Okay. I'm reading the comments as they are. I'm not really sure about them either. First in Romanian and then in English. I do have one in English. Wow, ea este Sorina care chipurile a plecat în SUA, dar ea este în UK? Your question. Și eu am băiat înfiat, are 24 de ani și este bucătar aici în UK, dar trebuie să ai dragoste maternă ca să faci lucrul asta de a înfia. Wow, she's Sorina that apparently went to the US, but she's in the UK. I also have a son, an adopted son, who's 24 years old, and he is a chef here in the UK, but you really need to have maternal love to be able to adopt somebody. And the second comment is in English. Sorina, proud of you for being real. Thank you. Thank you. Sorry, thank you for the second comment. The first comment, can we just go over that again? Can you read that to me again? If you are Sorina, The Sorina that apparently may have been to the US, but actually you're in the UK. no, probably it's not the I same think it case. might- I don't think think it's it the might- same person. I think it might have been the same name. Maybe circumcised, but there's different lots of to her. people with the name Yeah. Sorina. It's a really typical Romanian name. But is she saying that she's got a son that she That she adopted, a 24-year-old. that she adopted? Yes. Oh, how Who lovely! is a chef here in the UK. Wow. But then a lot of parents, I mean, actually, somebody 20. just commented that it's a different case, just the same name, but different stories and different age groups. Okay, because lots of parents knew each other when they were doing the adoption, so there were so many parents that were all flying together and going to and from. So, yeah, I mean, if there's anyone out there that did the adoption at the same time as my mum and dad, and they any of those kids want to get in touch with me, you're so welcome. I actually recently was approached by a girl who was trying to find her family in Romania. She actually contacted me 6 years ago, but due to message requests, I couldn't see. And it turned out that she was actually my second cousin. We were both in the exact same orphanage. Wow. I put her in touch with her family, but unfortunately, and I'm not going to say any names because it's not my case, but that shouldn't be. unfortunately the parents told her that that's not her. It's not her biological parents, and it definitely is, which is a sad case, because it means then that she's missing out on a relationship or a potential relationship with her birth parents. And it just so happens that we were cousins, so that was really bizarre. But yeah, I mean, there's so many. What about now? Sorry. What is your relation now? Care Okay. este relația ta acum? So I was only in Romania a couple of weeks ago, actually, and my mum and my stepdad have visited me Okay. in England. Stayed 2 weeks. You should translate it. Da. Oh, I'm trying. I'm Yeah, we are captivated by the story. captivated by the A story. fost recent în România, so you went recently. Okay. Yeah, and my mum and stepdad, they came over here for 2 weeks. Și And mama ta biologică cu și tatăl. tatăl tău vitreg au venit aici pentru 2 săptămâni. Yeah. My mum, she helped a lot. I've got 4 kids, 4 boys. So Your my biological mum. Yeah. she came here, and she helped me a lot, and she likes to tell people that she helped me a lot. Mama She's- biologică a venit, Yeah. a ajutat Și te ajută mult și ea îi place să A spui avut, tuturor. are 4 copii, deci și îi place să spună că o ajutat-o. Te-a mult. ajutat-o cât a fost aici foarte mult. I went to Romania because I needed to see my other family as well, my brothers, my sister, Ai fost în aunts and România uncles. pentru că ai vrut să vezi toată familia extinsă,
fratele tău și celelalte rude. And unfortunately, this time it's ended really badly. Din păcate, de data asta, lucrurile s-au sfârșit foarte, foarte prost. I'm not going to go into details of why it's ended badly, because I don't want to embarrass anyone. Nu vreau să merg acolo să spun de ce lucrurile Or my mum. I don't want to embarrass my mum or my stepdad. s-au terminat atât de rău, pentru că nu vreau să rușinez, să pun într-o poziție proastă pe nimeni. And the situation is my situation, so I'm not gonna. I don't want to. I don't want to aggravate the situation more. Nu vreau să agravez situația mai mult, pentru că situația este situația mea. They're very upset that I'm doing this interview. I've been threatened this morning Ei sunt foarte supărați pentru că both of them? Both. Yeah. Pentru că în momentul în care am decis să împărtășesc povestea mea, am primit amenințări din partea lor, inclusiv în această dimineață. But I feel that it's my right and it's my duty to tell this story. Dar eu simt că asta e dreptul meu și până la urmă datoria mea să împărtășesc povestea mea. Why? De ce? Why? Why you want to share your story? I'll tell you why. When I was little, before I knew I was adopted, I had the Când perfect am fost life. foarte mult mic, înainte de a ști că sunt adoptată, I had the perfect life. am avut o viață perfectă. When I found out that I was adopted, Când am aflat că am fost adoptată, my whole world just was ruined. toată lumea mea a fost distrusă, ruinată. I couldn't understand how these people that I loved so much were just not my mum and dad. Nu am putut să înțeleg cum acești oameni pe care îi iubesc atât de mult, dar nu sunt mama și tatăl meu. And for a lot of years, I was really sad. Pentru foarte mulți ani am fost foarte tristă. I didn't really care about my life. Nu mi-a păsat de viața mea. And I didn't really care about anyone. Și nu mi-a păsat de nimeni. I was just lonely, very lonely. Am fost foarte singură, foarte singură. Even though my parents never left me, my English parents, they never left. Chiar dacă am știut că părinții mei englezi niciodată nu m-au lăsat. I couldn't understand how I had people out there who were my family who just didn't want me. Nu am putut să înțeleg de ce sunt oameni acolo, familia mea, care nu m-au vrut. And that's my English parents' fault because they loved me so hard, they loved me so much that I couldn't then imagine a mum that could let their child go. Asta a fost vina părinților mei britanici, pentru că m-au iubit atât de mult încât n-am putut să înțeleg cum un părinte nu poate să-și iubească copilul. But then I did all those years of sadness and being alone, and Toți then acești ani de tristețe și fiind singură și de singurătate. And then I had my children, which made it even worse almost, because then I loved my children so much. Iar acum am copiii mei, după aia am avut copiii mei. Care a făcut-o și mai rău, pentru că iubesc atât de mult. And to be honest, unless you're adopted or in a similar situation as me, you'll never understand the weight that you carry on your shoulders, in your heart, in your head,
It's something that will affect you all of your life. Și Unless, doar dacă doar ești dacă adoptat ești sau într-o adoptat sau- situație similară, poți să înțelegi greutatea pe care o care. It affects every aspect of every relationship. You don't trust anyone. Afectează Toate relațiile. toate relațiile pe care le ai, pentru că pur și simplu nu ai încredere în absolut nimeni. You go through life. Yeah, you go through life not believing anything that anyone says. Your relationships are not really tight, you know. Treci prin viață fără să ai încredere în absolut nimeni din jurul tău și nu poți să creezi relații foarte strânse, profunde. And when I was married to my children's dad, I settled for so much more than I should have. I allowed so much because I was always trying to overcompensate almost, because I was scared of being alone. Și în momentul în care am avut Când am fost căsătorită, am acceptat mult mai multe lucruri ca să compensez pentru ceea ce lipsea. și pentru că încercai să nu rămâi singur, să nu fii singur. You will start to crying, and you told us why people should lie. So this is And we stopped Ai in that început moment. să plângi și să spui de ce oamenii trebuie să mintă. because that really the fact that there's so many lies, Faptul că sunt foarte multe minciuni particularly from de la oamenii, from people, not people particularly, I'm going to say it as it is, because I think we're in a situation now where everyone deserves direct truth, particularly from my mom. În special de la mama mea. În special de la mama mea. And again, this is only my perspective. This is not, you know. Și aceasta este doar perspectiva mea. I've done everything and more. Am făcut tot ce s-a putut și mai mult. I've given everything I could possibly give. Am oferit și am dat tot ce aș fi putut posibil să dau. There's been times where I would have given my whole life to see her happy. Au fost momente în care pur și simplu mi-aș fi dat viața doar să o văd pe ea fericită. And I can 100% truthfully say to you that I can forgive the fact that I was adopted. Și vreau să spun 100% cu certitudine că pot să iert faptul că am fost adoptată. What I can't forgive is the continuous lies and manipulation. Ceea ce nu pot să iert sunt minciunile continue și manipularea. And it's not just to me, it's to everyone around her. It's just like a continuous. Și nu este doar pentru mine, este pentru persoanele din jurul ei. Pentru toate persoanele din jurul ei. It's just a continuous train that is never gonna stop. Un tren continuu care nu se oprește. Care nu se oprește niciodată. And if I didn't kind of hold her up at this point, it would have just continued on and on and on. Și dacă nu aș fi ținut-o în acest punct, ar fi continuat. Yeah, I do love my mom. I do love my mom in Romania. Okay. She gave birth to me, and I'm very grateful that she had the strength, whatever, like I said, whatever way that is. Iubesc mama, ea mi-a dat naștere și indiferent de situația, de drumurile în care am apucat. I love my dad. Îmi iubesc tatăl. I love my brothers. Îmi iubesc frații. I love Suraj, who's my big brother. I love și iubesc pe Suraj, care este fratele meu mai mare. I love everyone there, all of them. Îi iubesc pe toți cei de acolo. But
I can't allow myself to keep being drawn in to this continuous backwards and forwards of lies. Dar nu mă pot lăsa să fiu împins în față, în tărâtă de toate minciunile astea. În toate minciunile astea care And se merg în față și în spate. The person that's in the middle of everything, every time you kind of try and pull it back to where the original bit came from, is my mom. Și persoana care încearcă să învârtă toate lucrurile astea, it's your biological mom. Yeah. Care la mijloc tot timpul e mama biologică. Da. I've brought them here. I've sorted out work. I-am invitat aici, i-am ajutat să lucreze, okay? But nothing I ever do is enough to make them stay. Dar nimic din ce aș fi putut face. Nu a fost destul să-i fac să stea. I could give them a house, I could give them a car. Le-am oferit o casă, le-am oferit o mașină. I could give them me. I could give them me. Yeah. Aș putea să ofer pe mine. But it's still not enough. Dar tot nu este destul. Aș putea să mă ofer inclusiv pe mine, dar tot nu este de ajuns pentru ei. They'll never stay. Niciodată nu vor sta. Niciodată nu vor sta. And I can never be there. Și niciodată nu voi putea fi acolo. Iar eu niciodată nu voi putea fi acolo. My whole life is here. Pentru că toată viața mea este aici. And that's it. I can't change the fact that my whole life is here. Nu pot schimba acest lucru, că toată viața mea este aici. So I can forgive the fact that I'm adopted. Pot să uit și să iert faptul că am fost adoptată. Pot să iert. But it's not possible now for me to go back and change my whole life that I've built here. Dar nu este posibil pentru mine să mă întorc și să schimb toată viața care am construit-o aici. I know how lucky I am. Știu cât de norocoasă sunt. I know how lucky I am, and I'm incredibly grateful. Și sunt to everyone. Extraordinar de recunoscătoare tuturor. And I mean, Romania is. I've been to a lot of countries. Romania is hands down the most beautiful country I've ever been to. You're very kind. I mean it. And everyone is with you, so we do have two more comments. One's in English and one's in Romanian. Okay. The first one is, Dear Sorina, you are so brave to speak about your adoption. I think you need to take care of yourself and your own family, your own children. You are lucky that you've been adopted by so loving parents. Don't accept to be manipulated. Giving birth to a child doesn't automatically make you a parent. You deserve so much more. And the second one is, I'll read it in Romanian then in English. Okay. Nu trebuie să fie tristă că a fost adoptată. Este You foarte shouldn't bine. be sad because you was adopted. It's very good. Se vede că nu a crescut în România. But we can see that you was not raised in Romania. Se vede ce frumos a fost crescută. You can see how well she was raised. Capul sus, nu fi rănită. Chin up, don't be hurt. Head up. Yeah, it's like head up. Părinții sunt care te cresc, nu cei care te fac. Parents are those who raise you, not those that give birth to you. Absolutely. Fii puternică și bucură-te de cei dragi cu care ai crescut. Be strong and be happy with the loved ones with who you grew up with. Oh, another one. O poveste de viață bună pentru o carte sau un film. A good story, a good life story for a book or a movie. Admirabilă Sorina, very admirable. Foarte faină emisiune, really nice broadcast. Ești o fată puternică, you're a very strong woman. Thank you. Yeah, you are. And what we can say is, how you can see your future. Cum îți vezi viitorul? My future right now, I think, is very wise to focus on myself, the family that I've got here, my children. I've got 4 boys, and they're just my entire world. I've got a wonderful partner now, and I couldn't wish for better parents that I've got here. I speak regularly with my dad and his family, and they are a great
support. They're a great Romanian support to me. They keep my language, the bit that I can speak, going. Yeah, that's good. Do you want to translate that? We're forgetting the translation. Okay, yes. Vorbea de suportul care îl are și din partea părinților britanici și din partea tatălui biologic foarte bun din România, care îi menține limba română, care o știe, de partenerul care îl are aici, de copii, de toată lumea care o susține. And now, hopefully, we know each other from some time, but you never shared that story. No. You never speak about you too much. Ne știm de foarte multă vreme, nu ai... De ceva vreme, îmi cer scuze. Dar n-ai povestit niciodată de această poveste. N-ai spus niciodată această poveste, nu ai vrut să împărtășești această poveste. And when first time we were speaking about that, he was so happy to share the story. And he was told us you'll come with your mom in the interview. Și prima dată când ai împărtășit această poveste, ai fost foarte bucuroasă să vii în interviu, să împărtășești mama ta biologică. And after that we receive a phone call. Și după aia am primit un telefon. When you cancelled because you find some different, you discovered some different information. Unde ai anulat pentru că ai descoperit câteva informații diferite. Which was actually make you really, really sad. Care te-au făcut foarte, foarte tristă. We will don't share that information. No. Să împărțim acest lucru. I mean, there's still so much of the story. I've had to skip out so much. Maybe for another day, but I think it's really important for me to say, genuinely. Este încă mult din poveste. Am lăsat mult, am tăiat mult din ea, poate pentru altă dată. Genuinely, I am so incredibly proud to be Romanian. În sufletul meu sunt foarte mândră și bucuroasă să fiu româncă. Anyone out there who is in a situation like me and you've been adopted from Romania and maybe you're scared to go back. Anyone. Oricine din lumea asta care a fost adoptat și vrea să-și găsească familia, părinții, să facă lucrul ăsta. When the parents went, so when our adopted parents went, Romania was a really scary place because the revolution was happening. Când România, când eu am plecat, când părinții mei britanici au venit în România, a fost foarte... She speaks so... Au fost mai speriați pentru că era în timpul Revoluției. Da, și România, situația din România era una destul de dificilă. So maybe you think Romania is scary or bad, or the people there are, not great because of the situation that, you might have come about. Poate credeți că România nu este ok, nu este bună sau este rea, dar pentru că pot fi poveștile din trecut. But in Romania, I have met some of the most amazing, kind, wonderful human beings, especially in the villages. Dar în România am întâlnit oameni speciali, cu căldură sufletească, ospitalieri, în special la țară. And the culture is incredible. We have an incredible culture. Și cultura este extraordinară. Avem o cultură extraordinară. It's not, you can't feel it from a book, you can't feel it from the TV. The magic is in Romania itself. Nu poți să o simți din televizor, din carte, din filme, magia este acolo în România. Exact. Please, if you have the chance to go, even if it's not to find your family or
go there and find yourself. Oh, that's a good one. There's something about Romania that is magic. It's magic. You can't say anything. Este ceva legat de România care este magic. Iar dacă ai șansa să te duci, poate să nu găsești familia sau pe cineva, dar să te găsești pe tine, du-te, fă-o. Exact. How I'm pretty sure now you will be known in the Romanian community. Yeah, and I really hope some of the people which we know in the community will try to get in touch with you, and you can share all information, and if you feel unsafe, you always can discuss with us, and not only, but get in connection with more and more Romanians, because we are pretty sure soon you will learn the language if you really want. And I can see your start is really well. Thank you. It's more worse for me because I'm trying to speak in English, but I'm really proud for who you are. Thank you. Because I know you from a while, and you was always very open and trustful and always on time, which I've really learned sometime from the British society. I think it's really hard because we don't translate anymore. Yeah. And let's just hope people understand us at this point. Yeah, and you are more than welcome as a, Oh, I have a really good comment. friend. Yeah. I can only congratulate you for how much you still keep your Romanian heritage, even without being raised there or by Romanian parents. Thank you. Oh, yeah. Doar pot să te felicit pentru cât de mult îți ții cultura românească, chiar fără să fi fost crescut acolo sau de părinți români. And you will be always our friend. Always. Our door will be always open. Thank you. And we will share information about Romania, and probably I will accept to teach me more about England, because we really need that as a Romanian community which we are living in UK, and probably because our kids will be here forever, probably in most of cases we will be here forever. Absolutely. Oh, tradu asta. Noi vei fi un prieten de-al nostru pentru foarte mult timp și Ușa noastră o să fie mereu tot timpul o deschisă să fie pentru tine. deschisă și că vom avea schimbări interculturale și vom avea Pentru încredere că, să ne înveți mai mult despre Marea Britanie. Ca și comunitate avem nevoie de acest lucru. Iar noi o să încercăm să-ți oferim suport, să înveți mai mult despre România, pentru tine și pentru copiii tăi, dacă o să fie interesați. We will pentru că offer you our support for you to learn more about Romania for yourself, for your children as well, because pentru că marea majoritate a copiilor noștri care se nasc aici în Marea Britanie probabil vor rămâne aici în Marea Britanie pentru totdeauna. Because the majority of the children that are born here, they're very likely to stay here. Yeah, of course. Iar probabil ăsta este motivul pentru care nici noi nu vom pleca niciodată. And probably this is the reason why we as the parents will never leave. Of course. Very great. One message For the community. Just looking at the camera. Me? Yeah. Message? Yeah? Okay. For our community here? Yeah. Or for everywhere? For I need our a moment. community everywhere, which will be understand English language. Okay.
Dar noi vom traduce cât putem. Regardless of whether you're here in England or in Romania or any other country for that matter, or wherever you're from, just remember you can be anything that you want to be. It doesn't matter whether you've had a really hard life before or whether things are going bad for you now. Life is just, it's up and down, and you can always take the good with the bad. There's no rainbow without rain. So keep smiling, keep going, and things will definitely be on the up for you. Okay. Who's doing this? I don't know. I'll translate. Oh yes, I wish to see that. No, it's Sorina's heartfelt message really reflects about life. And I started in English, wonderful. Mesajul Sorinei chiar vorbește foarte mult despre viață, că oriunde ai fi, poți să fii oricine dorești tu să fii, poți să faci orice dorești să faci, chiar dacă ai avut o viață mai grea în trecut sau acum. And I was lost in the message myself. So this is the limit of my translation, I'm afraid. Please help. Ok. Deci, este prima dată când emisiunea se rupe în două, de fapt și de drept, și ajunge undeva la 3 ore pentru că este ora 11. Sorina, noi îi mulțumim Sorinei că am încercat să we try to translate your message, you but guys have been... it's so deep. You know, in English it's actually... The thing is, we feel with the language, and sometimes when you feel with that language, to then interpret it in another, it's near impossible. Sunt momente în care, exact așa cum spuneam la un moment dat în trecut, în care atașez sentimentele cuvintelor și de obicei în acea limbă, în momentul în care reușești, poți să-i traduci, Sorine, în momentul în care reușești... You're translating what I just said. Ok. Să atașezi acele sentimente cuvintelor, practic e mult mai mult și poți interpreta. Poate acum înțelegem cu toții mai mult atunci când o carte este tradusă dintr-o altă limbă. Poți interpreta, dar sunt momente în care nu poți exprima cu adevărat ceea ce ai în sufletul tău sau ceea ce momentul emoționant sau emoțiile într-o altă limbă. Mă scuzați dacă mai greșesc până la urmă urmei. Well, somebody else, one of our parents that used to come to our supplementary school that now lives very far, said, I am sure that she would be very welcomed on Saturday at the Saturday Romanian school. Yeah, you see, you are more than welcome. It's free of charge. Thank you. There's no any cost, and is on support of the community. Absolutely. And we will be really, really happy to have you there, because you can learn something about your culture. Absolutely. And your history. Which is important. It's super important. We can build together something new for the future 100%. as a team, as a community, and we can try to do our best. Și acum să fac și o încheiere. I will try to close. Before you close, I just want to say thank you so much for having me on and inviting me on. I've really appreciated being able to tell a shortened version, because it would have taken 100 hours to tell you everything. You guys have translated beautifully. No, you don't know that. I do. Well, I can pick up on the little bits of words. And before I know my mum and dad, my English mum and dad are gonna see this quickly. So I just want to say thank you, mum and dad, for everything you've done for me. You are just the light of my life, and I am so incredibly grateful to have you as my mum and dad.
to my beautiful, beautiful friends, especially my friend 22 years who sat here throughout 3 hours of listening to a language she doesn't understand. Thank you so much. My partner, my kids, you guys are wonderful. And to everyone that's commented and watched this live, I really, really appreciate your time. Thank you so much. And welcome as a new in all the Romanian community from Great Britain. Thank you so much. Sorina, mulțumit absolut tuturor, de la părinți britanici care au crescut, care lumina inimii ei, la prietena de 22 de ani care este aici, la ceilalți prieteni, parteneri, copii, pentru susținere, dar și celor care au comentat în această seară. Iar eu vă mulțumesc tuturor. Ia să văd, Marote, te miști sau dormi? Așa. Nu, sau plânge aici. Da, este... plânge. Nu doar lectura asta. Plânge. Iar eu vă mulțumesc din suflet pentru că ați avut răbdarea să ne urmăriți. Este mult mai mult, însă nu-i foarte ușor să pui toate lucrurile astea. Au fost o experiență și pentru noi să facem asta. O experiență, aș putea zice, plăcută și ne bucurăm că am reușit să aducem în fața voastră, a comunității, a celor care ne strângem ușor povestea Sorinei. Vă încurajez să o căutați pe Sorina și să o încurajați. Este parte a comunității noastre și poate fi unul din oamenii care să ne ofere suport în Marea Britanie pe drumul ăsta a integrării noastre și să simtă iubită de comunitate și acceptată, să simtă care români în jurul ei care iubesc. Vă mulțumesc din toată inima pentru răbdare. Nu știu cum sunt, că ați avut răbdare atâtea ore, 2 materiale în 2 serii. Noi o să încercăm să facem din astea 2 să vedem cum Chiar reușim. vă mulțumim pentru răbdarea, că a fost prima dată când am făcut o emisiune bilingvă. Bilingvă, da. Și pentru prima dată. Nu este ușor, este greu. Este totul în direct. Sunt mai ales în situația emoții, da. Sunt multe lucruri. Dar sunt emoții pozitive. Până la urmă, toate lucrurile astea sunt lucruri și chiar pozitive. apreciem toți care au ca loc de muncă, sunt interpreți, traducători. Vă apreciem ne înclinăm mai mult. Da. Și ar trebui ca toată lumea să gândească la chestia asta. Absolut. Fără ei n-am putea face multe lucruri, deci vă mulțumim pentru... Acestea fiind spuse, vă dorim o noapte bună și o săptămână încărcată și nu uitați, stați cu ochii pe organizație vineri, pentru că există o emisiune care va fi în direct cu informații pentru voi, un medic român. De asemenea, urmăriți paginile organizației pentru că mai avem o surpriză care sperăm că va fi publicată mâine. Vă transmitem tot ce e mai bun și mai frumos, ne înclinăm în fața dumneavoastră. Noapte bună!